Vă salut, Dr. Paul Oargă aici și astăzi mergem de urgență la aeroportul din Cluj-Napoca, unde un echipaj de zbor a solicitat un echipaj medical de urgență pentru un pacient aflat în stop cardiorespirator. Urmăriți cum a decurs cazul. Balon, ia balon de data asta. Unde-i, doamnă? Bună seara! Ce faceți? Bine. Ce s-a întâmplat? Paul Oargă, sunt medic de pe Smur. Am dormit și nu mai știu nimica. Pentru noi, apelul ăsta a fost o alarmă falsă. Pentru că ne-am pregătit pentru total altceva și după cum bine ați văzut, este vorba despre o pacientă conștientă a cărui viață nu pare în prima fază să fie pusă în pericol în vreun fel. Cu toate acestea trebuie să consultăm, să excludem orice lucru care ne-ar putea scăpa. Și atunci invităm pacienta în ambulanță să o consultăm și să vedem ce putem să facem mai departe. Vă supără ceva în momentul ăsta? Acum nu. Durere în piept, lipsă de aer, să fie ceva? Nimic. Cu ce probleme de sănătate vă știți dumneavoastră? Cu tot. Cu toate? Cu inima? Cu inima, cu reumatismul. Cu tot. Da. Nu știu, am dormit. Hai să luăm o tensiune aici. O să luăm un pic tensiune, bine? Cine e cu doamna aici? Dumneavoastră? Și ce s-a întâmplat, de fapt? De aici mi-am cumpărat un suc Așa? și l-am adus, am trezit-o, s-o trezit, Da? l-o deschis, o băut la ușă. Și s-a lăsat așa ușor pe spate? Exact. Și nu mai putea fi trezită deloc? S-a scuturat sau ceva? Scuturat-o, i-am Nu, ea singură. S-a Nu, scuturat nu. sau se strângă foarte tare? Se strângea, Se strângea tare, se contracta? da. Dar Erau nu- mușchi încordați? Nu exagerat, dar era un picuț, dar i-am aruncat apă, i-am dat niște palmi și s-a revenit. Și ceva diagnostice, nu știți să-mi ziceți la doamna? Oare aici rețeta? Da? Și ar fi bine să vorbiți cu ei, că le-ați dat ceva fișă medicală. Și aici nu pot să mă abțin pentru că în cazul în care se face un consult medical lângă tine, e foarte important să fie liniște pentru ca medicul să se poată concentra. Ceea ce nu se prea întâmpla acolo în avion. Ce? O să și pulsul și saturația. Tensiunea avem? Încă nu. A doua aici, jos și o ducem pe doamna direct în ambulanță. Lăsați mâna așa, moale. Așa. Deci în principiu o ducem acum la ambulanță și o consultăm acolo un pic, bine? Da. Nu doare pieptul, da? Infarct ați făcut vreodată? Accident vascular cerebral? Nu. Ziceți-mi un diagnostic sau ceva cu ce diagnostice vă știți dumneavoastră? Nu știu că e slăbită inima, Da? cu tensiune. Bine. O să puteți să coborâți cu noi, așa, încetișor. Și vă ținem noi, vă susținem și mergem aici, că e ambulanța chiar în față. Bine? Haideți încet sus. Ia, mă duc după aceea. Din păcate, pe dumneavoastră nu vă putem lua în ambulanță. Dar unde vreau să o duceți? Deci, eu trebuie să consult aici jos și după aceea să văd unde mergem. Poate mergem la spital. Bine?
Vreau să știu ceva, Da, eu nu o să meargă așa. Nu, stați un pic. În momentul de față e foarte clar că pacienta nu este în stop cardiorespirator, însă dacă ar fi fost, intervenția martorilor era decisivă. În primele 5 minute ale unui stop cardiac, inima se oprește, trebuie să primească un șoc cu un defibrilator extern automat. Și asta trebuie făcută de martori, pentru că ambulanța ajunge mai târziu de 5 minute, în medie 8 minute este timpul de răspuns a unei ambulanțe. Cu fiecare minut care trece în care nu facem nimic, șansele de supraviețuire scad cu 10%. Susținuți de primăria din Cluj-Napoca, ISU Cluj, SMUR Cluj, împreună cu prietenii noștri de la Linify, o companie de software de aici din Cluj, am făcut o aplicație în care ai 4 situații de urgență, cum să reacționezi pas cu pas, te ghidează în interiorul aplicației, dar și o hartă cu defibrilatoarele din orașul tău, pe care trebuie să le introduci tu și avem nevoie de tine să introduci defibrilatoarele pentru a putea fi folosite în caz de nevoie. Așa. Încetișor. 2 și hai. Acum. Perfect. Da, să știți că nu mă duc la spital, De ce? dar eu mă simt bine. Eu știu, dar hai să-ți vedem acum. Bine, să vă facem un fil la inimă, facem o glicemie. Știți de ce sta să vă spun ceva? Spuneți. Copilul meu, cum să zic, s-o spărea Să ridicăm un foarte pic rău. bluza să facem un film la Eu vă înțeleg. Vă cheamă. Da, da. Și mai cum? Da. Da. Punem aici un fluturaș, bine? O înțepătură mică aici o să fie. Câți ani aveți, doamne? 60. 60 de ani. Dar ce faceți, vă rog frumos? Punem o granulă. Asta v-am zis, roz. Asta roza. Fie înțepătură acolo la mână. Că vrem să ne uităm un pic, să luăm un pic de sânge de acolo. Să vedem dacă e cumva de la ceva de la sânge. Ați mâncat astăzi? Am mâncat, dar nu am mâncat așa, ca să zic că exagerat. Am mâncat un pic de cabanos, o bucătură și un pic de ou. Și ultima oară când ați mâncat? La 12 a fost. La 12? Da. Noaptea? Ziua. Ziua. Trageți aer adânc. Foarte bine. Încă. Foarte bine. Vă spun că n-am nimic acum. Trageți aer. Bine, eu știu că nu să ziceți că n-aveți nimic, Nu știu cum a dar, fost situația, că nu știu. dar eu am fost chemat aici și trebuie să vă consult prima oară, bine? Da, îți mulțumesc. Deci să mă înțelegeți și pe mine acum. O să încerc să nu trăgeți la el. Țepătură mică de tot acolo. Nimic. Faceți un pic cu limba afară. 123. Pipi n-ați făcut pe dumneavoastră acum, nu? Pipi. Nu. Ei, se întâmplă, să știți, nu-i rușine să ne ziceți dacă se întâmplă. Limba nu-i mușcată, nu? Uitați-vă un pic la mine. Am înțeles. Bine. O consult, vi le dau înapoi, bine? Dar niște diagnostice, n-avem la doamna să mi-ai arătat. Nu are. În rest e și toate bine. S-a mai întâmplat acum în ultimul timp. La ce medicamente ia aici nu sunt toate bune. Asta vă zic sigur. Cum nu toate bine? Păi ia prednison, Da. vreau să știu pentru ce ia. Vreau să știu pentru ce ia și ia dabigatran. Și asta vreau să știu pentru ce ia. Astea nu sunt Nu-s normale. Avea, e acum ultima dată ce e cu tensiune. Sora mea le știe astea cu medicamente. Bine, revin. Cea mai mare cât a fost? Deci, e cu prednison. Pentru ce l-ați prednisonul ăsta? Ce mi-au dat medicii din Din Spania, da. Nu știți pentru ce? de calmare. Asta nu e de calmare. Nu. Ba, eu cred că da. Nu. Sunteți cu psoriazis?
Nu, doamne, nu. Ia și metotrexat, O abatacet. să și medici. La reumatologie ați fost sau ceva de genul ăsta? Deci pentru tensiune nu, pentru calmare nu, ceva boală autoimună, dacă vă sună cunoscut. Nu. Dabigatran, nu ce anticoagulant. Pentru ce ia? Da. Medicament de subțire a sângelui pentru ce luați, știți cumva? Că nu... Deci, eu aș vrea să vă ducem până la spital. Nu mă duc puios, că mă simt foarte bine, îți mulțumesc. Dacă foarte nu frumos. doriți, Nu. acum cu forța nu vă pot duce, Știu, asta e foarte clar. știu, da? îți mulțumesc. Dacă dumneavoastră nu doriți, va trebui să-mi semnați în foaie că nu sunteți de acord cu transportul la spital. Semnez, să știi că Da? semnez, da. Vi sete acum? Nu, Nu vi sete? nu. Mă simt, cum să zic, foarte bine. Dar nu știu cum, mi-a dat ceva senzație când, cum să vă spun să mă înțelegi, când s-a ridicat avionul. Am înțeles. Deci la decolare s-a întâmplat? Da. Și M-au mă dus din simțeam Spania până așa, aici? ceva, da. Văd că merge și așa. Mă simțeam așa, știi cum. Hai, puneți un... Avem perfuzie mică? Am 250? dormit și Avem nu mai 250? știu nimic. Puneți un 250, să meargă până îi scriem foile. Ce mai probabil și în cazul doamnei este vorba despre o lipotimie, adică o stare de leșin cauzată de frică. Frică de la decolare, la aterizare. Mi-a fost foarte greu să iau informații de la aceasta. Care e problema noastră în toate aceste situații? Numărul 112 este apelat în jumătate din cazuri de situații non-urgente, cum este și aceasta pe care o vedeți. Problema este că în timp ce un echipaj sau un operator 112 se confruntă cu o situație non-urgentă, în același moment poate să fie o persoană care are nevoie de ajutor și care așteaptă să fie preluată de un operator sau un echipaj medical de urgență să ajungă la aceasta și este o situație în care viața este pusă în pericol. De asta e important atunci când suni la 112 să suni doar pentru situații urgente, în care viața cuiva este pusă în pericol. Bineînțeles, vorbesc despre problemele medicale. Și când suni la 112, e foarte important să spui numele pacientului, vârsta acestuia, dacă este conștient sau nu, dacă respiră sau nu, cu ce probleme medicale se cunoaște și ce s-a întâmplat pe scurt. E important să dai un reper echipajelor de urgență și dacă poți să trimiți pe cineva în întâmpinarea echipajului. Chiar acum am ieșit dintr-o gardă și am avut un caz la 30 de minute de Cluj-Napoca în ceva sate. Am întrebat dacă se află la strada principală, ne-au zis că da, am zis totuși trimiteți pe cineva dacă puteți și după ce am preluat pe aparținători de la strada principală am mai mers cel puțin încă 3 minute pe niște străzi lăturalnice unde am ajuns la caz. Era imposibil să ajungem fără intervenția familiei care ne-a așteptat în strada principală. În acest caz nu a fost vorba de un apel abuziv, pentru că apelul abuziv se face cu rea intenție în repetate rânduri. Amenda pentru apelul abuziv la 112 este între 1000 și 5000 de lei și este considerată o contravenție. Dacă e să mă întreb ca și o chestiune personală, mi se pare un pic cam ușor să scapi doar cu amendă de 1000 de lei. Ca de fiecare dată, dacă ți-au plăcut clipurile acestea, like, share și subscribe. Te încurajez încă o dată să lași un comentariu. Informația asta mi-ar plăcea să ajungă la cât mai multă lume, pentru că din punctul meu de vedere este o informație din teren, a cuiva care e implicat direct și care vă poate explica lucrurile într-o manieră pe care să o și înțelegeți. Ca de fiecare dată, ne vedem data viitoare. Eu am fost Dr. Paul Oargă. Vă salut!